Ce fac dacă fără tine, când nu te mai văd pe lume? Când intru în camera ta, când intru în camera ta și nu mai fac pe nimeni. Oh, când intru în camera ta și nu mai văd pe nimeni. Ce tristă e viața mea, nu am cui spune tata. Ai plecat și nu mai vii, dar nu mai am bucurii. Dar ce să fac, asta-i viața.